Primăria Bubuieci și pretura sectorului botanic al capitalei adună promisiunile, la fel cum se adună deșeurile la groapa de gunoi neautorizată de pe malul râului Bâc. La sfârșitul lunii mai am realizat un reportaj despre dezastrul ecologic din zonă, iar autoritățile locale urmau să elimine groapa de gunoi până în data de 31 iulie. După câteva zile de la expirarea termenului limită, deșeurile nu doar că nu au fost evacuate, dar s-au și înmulțit. Groapa de gunoi neautorizată din satul Bâc, comuna Bubuieci, a rămas practic neatinsă de la ultima noastră vizită. În zona am găsit aceleași sticle, pachete, deșeuri menajere, resturi din construcție și pneuri uzate. Totodată s-a extins suprafața gunoaielor de pe apa râului Bâc, precum și cantitatea resturilor de construcție depozitate în lunga acestuia. Localnicii spun că timp de 2 luni, autoritățile nu au ridicat un pai. Foarte de dat pildă că votați-mă, dar eu n-am să fac nimic pentru voi. Gunoi ăștia de aici jumătate s-au mutat încolo și nimic nu s-a schimbat. Nimic, nimic. După ce s-a luat reportaj, am văzut când au adus anvelopele încă o mașină. Și gunoiul de-a m-a și clar lucrat, tot râul Bâc, eu nu știu. Tot aduc aici cuii și nu-i leni, așa e zvârle aici. Vin mașinile chiar vopșe, încarcă, nu știu, pe unii le aduc de pe la dânsă, de pe acasă, pe unii nu știu. Și zvârle tot acolo. Am încercat să obținem o explicație de la primarul comunei Bubuieci, Igor Moraru, însă acesta nu era la serviciu. L-am contactat telefonic, dar el a refuzat să ne ofere un interviu la cameră. Ne-a spus doar că terenul pe care sunt depozitate sute de tone de deșeuri este proprietate privată și nu poate interveni pentru a soluționa problema. Iar vicepretorul sectorului botanica, Vitalie Jacot, ne-a declarat că a reușit să evacueze câteva camioane de pneuri. S-au făcut vreo 3 rute. Deci de evacuare, dar pneurile peste noapte apar, s-a extins numărul lor, s-a extins zona unde sunt amplasate și acum noi suntem preocupați de identificarea acestui agent economic. În urma reportajului realizat acum aproximativ 2 luni, pretura sectorului botanica și-a asumat angajamentul să evacueze pneurile uzate, iar primăria Bubuieci să contribuie la eliminarea gropii de gunoi de pe un teritoriu privat aflat pe celălalt mal al râului Bâc. Bazinul acvatic urma să fie curățat în comun, iar ecologiștii le-au prescris autorităților locale un termen de peste 2 luni, care a expirat vinerea trecută. Șeful Inspecției pentru Protecția Mediului din Chișinău, Lilian Munteanu, ne-a comunicat că inspectorii ecologici urmează să verifice în ce măsură autoritățile locale au respectat prescripția, iar ulterior vor anunța dacă au fost sau nu aplicate amenzi.